Lasă-te, mama, șutai cu la gândul, lasă-te, păi, Urazi, paisacești! Oxul ce-ai că mă papa! Urazi, paisacești! Lasă! Lasă, papa! Aboliono, paisacești! Aboliono, oficiași! Ofician din Chinadași! Paisanon din Chinadași! Oficiona, Macempe! Rești, Concic, Pasconce! Amaiotai, Manchacești! Manchacești! Machi, Champin, Pasconcești! Brasul Champin, Pasconcești! Filantero, Eronocești! Champin, Firmai, Musucești! Pasicita, Dupacești! Pasicita, Tincucești! Oficiantin, Chinadași! Firmanon din Chinadași! Urazi, paisacești! Urazi, oficiași! Ceata, uciumoși! Ceata, ciumamoși! Sambuata, tambumoși! Ligoamata, ligoamoși! Triatul, unaha! Așa e la tambumoși! Pichai digo, estás pichai digo. ¿Qué pasó?